Salutare, prieteni! Imediat, băieții, să dăm și noi un anunț pe Facebook, pe Instagram. Stați cu minte. Salutări tuturor porcinii! Piții! Salut! Nu dai cu cumnatul, Piții! Ca pe-n gură ții, direct! Claudiu Stan e cumnatul meu. E aici în casă. Piții! Salut Mihai Negu, Mihai Nicolae, ce faceți nebune? Mate, Darky, Sniper. Toți nebuni de băcea, salutări băieții! Băi! Mai am mod sau sală, uite că vă stai. Darkily.
Alrighty. Ce faceți, băieții? Salutări tuturor pe chat. Let's go! Ia să vedem cine e aici. O dai cu Ionuț, Matrix, Anexa 45. Azi e sărbăt normal pe try hard the fuck you wanna do. Anexa 45. Dacă nu trope în cap, pe arena mă bag direct. Matei Parteni, John and More, Moldovan Dragoș, Sneak, fuck the police. Fuck the police. Băi, asta era de la Ice Cube. Care știe fuck the police? Ice Cube. Care știe e OG. Ice Cube, fuck the police. Bravo, băieții. Cine știe, forținii. Nu uitați să dați like, băieții, și puteți să băgați codul KingVikingTV. Eu nu știu, am vrut să văd și eu aici câte... Asta de când e? 30 iulie. Nu știu cât suporteri am acum, că nu am mai văzut. Da. Hai să o dăm pe tryhard, băieții! Mai mă știi, sunt Serafim, da, frate? Chestia mea. DRX Marius, salut! Arată-ne, moșchi! Forță, frate! Spargem ceva aici să moară tante. PAU! Ropem să moară tanțita! ...41 la biceps, am avut 43 cel mai mult. Acum am 41. Oh, duty! Ce zici, Mihai? Holy brother! Arena Trio, am 11.000 de puncte. Tă moară tanțet. Nu s-a resetat, nebunule. Nu apar donațiile, stai așa. Ai donat? Cum să n-apară? A, nu am aici. Uite, acum citesc dacă ai donat, citesc imediat.
Avem o donație de la Alex Ștefan. Forță, frate, cât costă modul? Oricum sunt foarte activ pe chat și sper că ai observat. Mă cheamă Alex Ștefan pe chat. Și ne-a lăsat și link-ul. Băi, moderator e 10 euro. Dacă vrei tu să donezi și ești nebun să fii moderator pe donație. Moderatorii nu dă bani niciodată. Time-out la cei care înjură. În rest, chat-ul foarte liber. Nu vreau să moderez multe lucruri. Și dacă vrei tu să fii moderator pe donație, 10 euro. Dacă nu, eu mai dau moderator și pe activitate când nu mai avem moderator. Dar acum avem o grămadă. Alrighty. Deci dacă ai mai donat 1 euro, poți să mai donezi 9 euro și îți dau mod dacă vrei să iei moderator pe donații. Și mulțumesc pentru 1 euro, Forțini. Alrighty. Băi, o să mai joc și... O să joc și pentru challenge-uri mai târziu. Uite, aici am terminat tot ieri. Astea sunt cu level. Aici sunt la prestige. Mai am chestiile astea. Mai am un pic. Rift Storm. Și o să le facem astea cu abonații. Chestiile astea, toate challenge-urile le voi face cu abonații la Royal Rumble. La modul ăsta, cum îi spune? Team Rumble. La Team Rumble, băieți, că e Caterin, că putem să jucăm mai mulți. 16. E circ, și e easy să faci challenge-urile pe Team Rumble, cel mai easy. Dar întâi o să joc niște meciuri la arena până mă plictisesc și pe urmă... Adică nu mă plictisesc repede, cred că... Hai să vedem. N-am jucat deloc sezonul ăsta. Division 1. Profe, mulțumesc pentru abonare. Bine ai familia vikingilor. Dați și voi un like și o abonare ca sunteți noi pe canal. Mulțumesc, băieții. Forțini. Forțichi. Hai să dăm și noi blocaj la astea. Jap, jap. Salut, Cristian Oancea. Ce faci, frate? Motancu, salut, frate! Nașu! Toți nebunii pe chat. Noi eram atent aici la ceva. Nu sunt spărat, n-am de ce. Sunt super forțeche. Papales! Pune până aici, frate! Dacă nu... Spargem! Spargem, băieții! Hai să o dăm niște arena. Hai să vedem ce se întâmplă pe arena. Hai să vedem. Hare! Sharkily! Ia să vedem ce se întâmplă pe arena națională. Divizia 1. Să moară tanțetele. Așa, băieții. Vezi, poate dărâm camera! Uite că mi-am luat și eu... Drept! Mi-am luat back bling-ul ăsta. Căci că e forțichi. Meteoritul. Fuck, man! Auzi să bată ăștia, indieni ăștia aici. Nu dai cu indienii, ia. 0 hype plus 0 hype, am înțeles. La Lonely Low se pare că este loot extra. Bowlerele nu mai sunt. Va fi cu totul și cu totul un alt fel de arena. Pentru că cu bowlerele puteai să joci la bowler. La final de arena toată lumea era cu bowlere. Era circ. Acum nu mai. Deci nu mai poți să o dai la bowler, trebuie să te bați pe forțichii. Băi, ce mișto e gliderul ăsta. Ia uite-l. E forțichii. Scrapra!
Mulțumesc pentru like-uri, băieții, nu uitați să dați like. Cei care ați uitat sau dacă sunteți noi pe canalul, abonare. Băi, mă deranjează chestia asta. Se pare că mai vine cineva la turn, nu? Ba da. I-am luat miniurile, dar acum să vedem dacă am noroc să găsesc o armă aici. Nu. Am fugit. Direct. Mamă, ce head i-a dat direct. Ești nebun. Ce headshot direct. Tot nu discuți arena. V-am zis că sunt pe tryhard, să mă arăt anțeta. Zona e cam departe. A, și faza aia de-ți umple armură când te bați cu ei. A, stai cu mine. Am înțeles. Băi, nu mai... A, uite, una am pe aici. Hai cu shotgun, frate. Oh, mi-a dat... Ok. Holy shit, era să cad, ești nebun.
Hai, frate! S-a tripat skateboard-ul să-mi... Băi, mi-a căzut netul? What the fuck? S-a bugat skateboard-ul, ești nebun? Băieții, a căzut netul? Sau nu? What the fuck? S-a tripat. S-a bugat. Fucking shit, man. Am crezut că mi-a căzut netul, ești nebun? S-a bugat skateboard. Fucking shit. Mulțumesc, băieții, care ați folosit codul. Mamă, ce departe este iar. Ok, brother-ilor. Salut Hyper Team, salut tuturor de pe chat. Daniel Dodge, John and More. Am ping mare. Cât am ping-o? 24. N-am luat umbrela, nu, acum joc arena. Iar ieri am făcut challenge-uri, n-am stat să fac win-uri. Ieri am făcut challenge-uri cu squad-ul la Team Rumble. Alrighty, booty. Mamă, 30 hype? Fuck de mama mea. Deja am luat 30 hype. Da, poți lua umbrela la arena, sigur. La win la arena iei umbrela, da. Băi, avem robot și aici. Fuck. Am înțeles. Am înțeles, dacă o dăm în robot și la arena, am uitat de chestia asta. Fuck. Păi, ia uite. Avem un robot acolo, ești nebun.
Haide, frate, cum n-a fost? Mă lași? N-a avut bullet drop deloc? Mă lași? Trebuia să văd drop. Unde-i dropul? Că dacă deam în cap era în corp normal. Fuck. Unde e ăsta, frate? Am înțeles. Hai că dă încălzirea așa. Hai că am luat și noi puncte. Yay! Primul meci din arena acest sezon, primul meci din seara asta. Stați așa să mă încălzesc. Alrighty, booty. A, Noimi, ce faci, frate? Îmi dă 50 pe kill? Pe bune? A, la divizia 1 sau nu mai și mai sus? Așa e anexa 45. Poate oamenii mai au și treabă, nu stă să se antreneze la Fortnite. Lasă-l, frate, că nu înțelege. Pentru cei ce nu înțelege, m-am născut ca să fiu rege. Nu înțelege, frate. E grea matematica asta. Hai că a fost bine primul meci. Sunt mulțumit. Ideea e să nu... Să câștigi puncte în fiecare meci. Asta e ideea. Alrighty. Stefane, parcă stă mai bine fără barbă. Mulțumesc frumos, Dani Zaharia. Nu uitați de like, băieții, forținii, forțichii. Așa, băieții! Ho, dracu! S-a descărcat! S-a descărcat. S-a descărcat arma fără voia mea. Stai cu mine. Hai după el. Hai cu minte, că tot fă, mă, când luam eu high ground-ul. Nu mai am atât, nu mai am. O, trecu. Corect, uite, mamă, băi, băiat. Pac-Man, o dai, ți-o iei ca pe gură, ți-ei. A avut și high ground, i-am luat, o fă, pe build, nu o dai pe build. De la Tifiu am învățat.
Scra! Să moară tant. Ia uite, are și shotgun șobolan. V-am zis că o dau pe tryhard. Suntem și noi în zonă? Nu suntem. Răpem! Să moară tanțetirii. Nu uitați de like, băieții, și abonare dacă sunteți noi pe canal. Hai că am găsit și shotgun blană. Ok. Cine s-a apucat primul de YouTube? Eu m-am apucat. Eu sau Marian? Eu. Eu am făcut YouTube, am postat pe YouTube în 2010. Oh, Pennsylvania! Hai să-l mai bugăm o dată. Păi da, a căzut un pic.